Ok, salut, eu sunt Ken și astăzi o să ne jucăm din nou Counter Blocks. O să mergem aici la cutii, la cases. Mă rog, cum să zicem. Și o să deschidem un Karambit case. Ăsta este bun. Nu știu de ce nu merge să apăs cu mouse, așa că o să fac așa, bam. Stai. Și dăm open. Și ce pică? Că a picat un Tecno Air Online. Nu mai știu ce e asta. Hai să ne uităm. E epic. Ok, decent. Hai să dăm back. Mai am, pot să mai deschid. Hai să vedem Modern Kings ce are. Are. Hai să ne uităm și la alte case-uri, că până acum am deschis numai Karambit case. Ok, Vortex case. Ok. Aș vrea o cutie care să aibă butterfly, dar nu mi-arată ce cuțit are. Ok. De aici mi-a picat mie USP-ul. Epic. Cred că o să deschid un Hapax case. Cred că de asta deschid. Buy and open. Ok, mi-a picat un M4 Toxicity. Și cred că e rar. Da, e rar. E albastru. Ok. Bun. Și hai să... Înapoi. Inventory. Să ne punem skin-urile. Așa. Avem skin-ul ăsta. Tecno. Equip Terrorist. Și unde e skin-ul pe M4? Stai că nu mai văd M4. Stai. Gen Aha. Ok. Equip Terrorist. Și cred că o să dăm un match de deathmatch în care ne jucăm la terorist, pentru că aparent skin-urile care le-am luat se joacă numai la terorist. Și plus altceva nu aveam la ce să ne băgăm pentru că e full la counter. Așa. Ok. Hai să luăm la pistol, să mergem să luăm un Tecno, să vedem cum arată skin-ul. Hai bă, că arată și maker. E ceva. N-am jucat în viața mea cu Tecno pe jocul ăsta. Ok, văd că nu mă mai lasă să intru în shop, așa că va trebui să joc cu Tecno. Ok. Nu e cea mai plăcută mapă pentru mine. Pentru că, vedeți, încă, na. Cred că am luat schimb pe arma asta. Nu am luat pe arma asta. Dar nu era în 4 ăla, mă? Că nu mai știu. Hai că m-am spawnat undeva unde nu mă vede nimeni. SMG nu e aici. Heavy. Bă, dar nu înțeleg, eu am luat skin pe o armă. Unde e skin-ul? Pe asta nu, că pe asta aveam deja skin. Bă, nu știu. Chiar nu știu ce să zic. Măcar am și eu acum cu niște skin cu care să mă laud. Ok. Bă, că pe aici se iese. M-am învârtit în cer de 5 ori și nu știam pe unde se iese. O înțelegeți? O să încerc să joc mai mult cu Tecno, doar ca să fie episodul mai interesant, pentru că știți că eu joc mai mult cu AWP-ul. Mi-a dat-o cu Deagle-ul. Bă, vreau și eu schimb pe Deagle.
Pentru că eu n-am niciun schimb pe Deagle și eu am zis nu joc cu Deagle-ul până nu îmi pică skin. Și mie nu prea îmi place Deagle-ul, că mă omoare toată lumea cu el. Adică nu că nu-mi place, dar mă omoară toată lumea cu el și mi se pare nașpa. Ok. Ia să mă uit eu. Unde mai pot să trag? Oh, bună. Mai bine îi dădeam cu altceva, Am fost ce prost, am continuat să-i dau cu sniperul, cu AWP-ul. Da. Ok. O să-i dau prin gard. Aparent nu pot să-i dau prin gard, că nu mi-am dat nici 15 pic de damage. Bă, dar nu știu ce USP avea, că skin-ul ăla pe USP verde e super șmecher, dar nu știu ce skin e. Mi-l doream și eu. Wow, mi-a dat cu AK-47, bă, deja mă enervez. O să încerc să-i dau cuțit. Bă, deci eu am 0 puncte. 0. Doamne, de ce nu, că eu trebuie să descoper arma pe care mi-a picat. Deci nu găsesc arma care mi-a picat. Că mi-a arătat să o pun la teroriști. Eu știu că la era M4 și știu că la teroriști nu e M4. Vreau să mă schimb, nu pot să mă schimb de la echipă. Vreau să-i dau cu Techno. Asta e. Mă ia de la spate băiatul meu. În sfârșit primul kill, doamne, deci eu de obicei fac kill-uri pe bandă, dar acum, deci nu e nici cea mai potrivită mapa pentru mine. Eu m-am trezit foarte devreme și de-aia casc într-una. Așa, hai că filmează. Hai să încercăm noi să ne băgăm la... De data asta să încercăm să ne băgăm la counter-terorist. Să vedem care e faza. Oricum știu că nu o să mai am skin-ul ăla pe Techno, pentru că counter-teroriștii nu au Techno. Dar în schimb o să am skin-ul meu pe USP foarte șmecher. Rifles. Stai că am luat altceva. Bă, deci nu, că... Deci n-am luat skin pe M4. Ua? N-am luat skin pe M4? Hei! Deci, unde mi-e skin-ul meu, dude? Am dat... L-am și echipat. Unde e skin-ul meu? Ia! Nu
înțeleg, frate, nu înțeleg unde mi-e schimb. Bă, mi-a